Astăzi, așa cum sunt, vreau să vorbesc îndreptățit de Domnul. Fiindcă doi păstori care au vorbit înaintea mea mi-au sugerat să vorbesc asta. A rostit păstorul Onisim cuvântul doborâți de întristare. Asta va fi primul gând. Și păstorul, fratele Covaci, a zis că vede pe mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Predica mea nu se diferențiază prea mult de a lor, dar nici nu mă împotrivesc să fie transmisă. În ultima vreme nu mai sunt așa, asta îi, țin Biblia deschisă la câte un capitol, două, trei zile și tot aia citesc, și tot aia citesc. Nu-i mai ce a fost odată. Și am ținut Biblia mea deschisă la Psalmul 102 vreo 3, 4, 5 zile. Dacă aveți Biblie, puteți să vă mai uitați. Și până la urmă, Domnul mi-a descoperit. Și ieri la tineri am vorbit asta, o mulțime mare de tineri veniți din toată țara, la adunarea penticostală de la Oțelul Roșu, și aveam de gând să vorbesc și Domnul să-mi ajute și aici. Acum aici e o adunare de tineri și nu numai, dar vreau să zic tuturor credincioșilor că Dumnezeu, mărit fie El, ne-a rânduit o viață în care să trăim după voia Lui, să ne bucurăm de El și de mântuirea Lui, dar asta nu ne va scuti pe noi să trecem și prin încercări. Deci, cei care ați trecut știți lucrul ăsta și poate veți mai trece. Cei care n-ați trecut nu vrem să vă îngrijorăm, să vă înspăimântăm, dar Domnul a rezervat și perioade de încercare prin care să trecem. Aceasta mi-a vorbit mie Domnul din Psalmul 102 și câteva cuvinte care mi le-a dat Domnul, am să vi le spun, și nu numai cei care sunteți aici, dar și cei care ascultă, oameni necăjiți, oameni care trec prin încercări de diferite feluri, să fie mângâiați. Să lucreze Domnul la inima lor. Titlul care l-am dat eu predicii mele, dacă îi zic predică, este Calea credinciosului încercat. Până ieri am zis altcumva, am zis drumul credinciosului întristat. Fiindcă citind Psalmul 102, al cărui cap nu scrie că e Psalmul lui David, și 101 și 103, e Psalmul lui David, și după construcția, după stilul în care a fost scris, după durerea cu care a fost scris, sunt îndreptățit să cred că e a lui David. Și acum, noi când citim psalmii și când citim Biblia, evităm titlurile, că astea sunt adăugate în timp, dar a lui nu era adăugat. Și 3 cuvinte am să vorbesc despre ele astăzi. Prima parte a psalmului, de la 1 până la 12, 11 inclusiv. A doua parte, de la 12 până la 21, 20 inclusiv. Și după aceea, de la 21. Cuvintele care mi-au vorbit mie, să vorbesc dumneavoastră, dar mie mi-au vorbit, titlul psalmului este așa: rugăciunea unui nenorocit când este doborât de întristare. O să vorbim cum a fost regele și oamenii lui Dumnezeu doborâți de întristare, dar întristarea asta nu merge la nesfârșit. Eu nici nu vreau să vorbesc vreodată nimănui, indiferent în ce păcate și cât de amărât îi, să nu-i vorbesc fără speranțe, să nu-i vorbesc și pozitiv. De la versetul 12 începe cu cuvântul dar și întoarce sensul. Și versetul 21 spune pentru ca. Acestea sunt cuvintele pe care eu vreau să le vorbesc, să le aduc în fața dumneavoastră a tuturor și Domnul să pună har în ele. Amin. Și mângâiere spre mângâierea și mântuirea tuturor. Amin.
La ora aceasta sunt oameni care au avut pierderi grave în familie. Sunt oameni care, și credincioși, așa cum vi s-a spus, au chinuit și au străduit cu copiii care, la urmă, au luat-o razna și nu mai dau nicio atenție, nici lui Dumnezeu, nici părinților. Sunt oameni care și-au pus sufletul și viața în primejdie pentru o biserică, pentru o obște. Și acum nu le mai dă nimeni nicio importanță. Îs uitați. Sunt oameni care durerea le umple inima în urma unui diagnostic pe care l-a comunicat medicul săptămâna trecută sau acum o lună. Și când te gândești la toate astea, nu poți să nu zici că oamenii trec prin perioade doborâți de întristare. Hai să luăm pe regele David. Cum era doborât de întristare? Acum știți că i-a turnat un de lemnul pe cap marele Samuel și i-a prezis că o să fie împărat. Și a ajuns. Dar până să ajungă împărat, a trecut prin lungi și grele perioade de întristare. Știți numai prigonirile care i-au fost declanșate de socrul lui Saul, cum era urmărit, hăituit ca un animal sălbatic, prin peșteri, prin pustii. Și toate acestea i-au dat dreptul să fie doborât de întristare. Mă, ce fericit ar fi fost el să fie fermier, renumit la stâna lui de oi și să nu fi hăituit și alungat. Da, dar Domnul a vrut așa. Și acum, până la urmă, nu știți dumneavoastră istoria mai bine, citiți cărțile lui Samuel, cărțile regilor, ale cronicilor și veți vedea, a ajuns la împărăție. Prima dată peste 2 seminții, apoi la Ierusalim, se înscăunează rege peste tot Israelul. Și acum, imaginați-vă, măi, rege, stai pe un tron de fildeș, zic eu, nu știu dacă avea, și odată, când totul pare să meargă bine, vine un rob și îi bate în ușă. Disperat. Ce s-a întâmplat? Măria ta, fiul tău Amnon, a necinstit-o pe sora lui, pe Tamara. Măi, să fii regele regilor și să auzi că în casa ta s-a întâmplat așa ceva, numai Dumnezeu te mai ține și nu scrapă capul și nu cedează inima. Și atunci să nu scrie rugăciunea unui nenorocit, doborât de întristare. Nu s-a rezolvat durerea. Absalom, care era fratele bun al Tamarei, i-a pus gând rău fratelui său. Și la o sărbătoare din asta care o țineau ei în Israel la tunsul oilor, și-a pus în gând să-l omoară pe Amnon și l-a omorât. Frate pe frate. Și regele stă pe scaunul lui și bate un crainic puternic. Ce s-a întâmplat? Absalom și-a omorât toți frații. Așa a fost prima veste. Și atunci, mai poți să respiri? Mai poți să trăiești? A venit altul după el și să nu se frământe prea mult regele, că numai Amnon a fost omorât. Da, gândiți-vă, aveți copii pe care îi iubiți deopotrivă și să auzi așa ceva. Ai vrea să pui să citim împreună până la versetul 11 cum s-a simțit el. Doamne, ascultă-mi rugăciunea și să astungă strigătul meu până la tine. Nu mi-ascunde fața ta în ziua necazului meu. Pleacă-ți urechea spre mine când strig. Ascultă-mă de grab, că zilele mele pierd ca fumul și oasele îmi ard ca o întăciune. Inima mi este lovită și mi se usucă întocmai ca iarba, până și pâinea uit să mi-o mănânc.
Așa de mari îmi sunt gemetele că mi se lipesc oasele de carne. Semăn cu pelicanul din pustie, sunt ca o cucuvea din dărâmături. Nu mai pot dormi. Fiți atenți că fiecare cuvânt e adevărat. Sunt ca o pasăre singuratică pe un acoperiș. În fiecare zi mă batjocoresc, vrăjmașii mei și potrivnicii mei jură pe mine în mânia lor. Mănânc țărână în loc de pâine și mi-amestec lacrimile cu băutura. Din pricina mâniei și urgiei tale, căci tu m-ai ridicat și m-ai aruncat departe. Zilele mele sunt ca o umbră gata să treacă și mă usuc ca iarba. Dragilor, fiecare cuvânt e bine cântărit, nu e exagerat. Înțelegeți? La ora aceasta, poate și din cei care mă ascultă, sunt oameni care trec prin încercări grele. Unii pot mărturisi, zicea Marele Petrică Dugulescu, că marile dureri sunt mute. Nici nu le mai poți spune nimănui. Te topești. Să se lipesc oasele de carne. Nu mai pot dormi. Sunt ca pelicanul în pustie, pelicanul în deltă, în apă, ca o pasăre singuratică pe acoperiș. Ui să mănânc pâinea, băutura cu lacrimi, apa, așa mi-o beau. Și atunci este atât de îndreptățit să scrie în titlu rugăciunea unui nenorocit doborât de întristare. O, da, Biblia noastră mai are și alți doborâți de întristare și nu puțin la număr. Fiindcă sunt foarte mulți tineri aici, Domnul să vă binecuvinteze, hai să luăm ultimele 10 capitole din Cartea Genesa care se ocupă de Iosif. Iosif, binecuvântat de Dumnezeu, hăruit cu descoperiri prin visuri, prin vedenii, prezis de Dumnezeu că va ajunge mare și ajunge să fie vândut de frații lui ca un animal. Și ajunge la Potifar în Egipt și îi nedreptățit prin minciunile nevestei lui și face ani grei de închisoare nevinovat. Ce să creadă un astfel de om? Mai crede oare că visurile lui se vor împlini? Sunt oameni care trec prin astfel de încercări, dragii mei. Dacă sunteți în această perioadă, nu descurajați. Ne mirăm când anunță că fetele s-au luat de mână și s-au aruncat de la etaj. Și alții își pun altfel capăt zilelor. Stați liniștiți, că avem un Dumnezeu care îl cunoaște pe fiecare din noi. Noi suntem dintr-o familie numeroasă. Am fost 10 frați. Și la un moment dat a rămas acasă numai eu și mama. Nu eram căsătorit și am dus-o pe mama la doctor și doctorul a zis cancer. Și eu necăsătorit și singur și m-am văzut viitorul meu nimica. Am căzut într-o stare depresivă. În anul 1978, în luna octombrie, n-am dormit niciun minut. Niciun minut. Și nu mă mir că regele a spus, nu mai pot dormi. Nu mai pot dormi. Tatăl meu i-a murit prima nevastă și a rămas cu 3 băieți. În 1939 l-a luat la război și au rămas copilașii mici prin vecini, animalele pe munți, recolta a nimănui. Ei au fost greco-catolici, dar tatăl meu a avut darul rugăciunii, slăvit să fie Domnul. Dar vreau să vă spun că la o răștie unde îi împărțea pe eșaloane, el n-avea grijă de el. Situația lui era prea nenorocită. Se ruga zi și noapte, zi și noapte. Și într-o noapte a visat că desfășura un balot de pânză albă.
și îi spune la un ardelean, zice, drum spre război. Și au plecat la Chișinău. Și la Chișinău se împartă pe front. Și într-o noapte, după rugăciuni intense, a visat că aduna balotul de pânză albă. Și îi spune la ardelean, măi, am visat, te duci acasă. Și a doua zi a venit generalul și a spus să iasă pe un rând în fața mea cei care au făcut primul război mondial și care nu mai au dinți în gură. Și capitanul îi spune, ieși. Păi el era tânăr. Și când a ieșit, s-a dus generalul, a pus mâna pe el și zice, băiatule, păi n-ai înțeles. Eu cu ca tine vreau să încep războiul. Și el îi moștenesc vocea lui, a dat raport și a spus, așa, mi-a murit nevasta, au rămas copii, animale, casa. L-a înduioșat până la lacrimi. Deci stai pe loc. Și mâine dimineața a plecat acasă. După aia s-a căsătorit cu mama mea și a mai fost încă 7 frați. Voi ajunge la asta, am spus-o ca să nu o uit. Și vreau să vă spun, măi, dragilor, sunteți tinere aici. Sunteți tineri cu sufletul îndurerat și cu perioade în care sunteți doborâți de întristare. Mă tot uit la ceas că nu vreau să merg prea departe. Vreau să vă spun că versetul 12 începe cu o conjuncție. În gramatica limbii române, conjuncție cuvântul dar. Dar întoarce sensul stării la 180 de grade. Dacă în dimineața aceasta sunteți aici sau ascultați pe unde sunteți și durerea voastră e mai mare decât ați auzit și sunteți într-o nenorocire mai grea decât a regelui David, nu uitați, este luna cadourilor. Cuvântul dar poate fi și substantiv, să însemneze cadou. Dar luați pe acest dar conjuncție ca un dar din partea lui Dumnezeu. Fiindcă putem spune fiecare, cum a spus păstorul Covaci, necaz, nenorocit, durere, dar într-o zi s-a schimbat totul. Iubiților, puneți-vă nădejdea în Dumnezeu. Când era pandemia, când ne-au închis bisericile, am luat cuvântul din Romani 12. Bucurați-vă în nădejde. Fiți răbdători în necaz. Să te bucuri în nădejde? Da. Treci prin nenorocire, dar te bucuri în nădejde. Nădejdea-i ta că lucrurile nu vor rămâne așa. Se vor schimba. Și acum, dar poate să anunță și o schimbare negativă. De exemplu, noi toți cităm versetul acela din capitolul 11 din Eclesiastul. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta, umble pe căile alese de tine, plăcute ochilor tăi. Și atunci vine un dar. Fii atent. Pentru toate acestea Dumnezeu te cheamă la judecată. Vei sta în fața Lui. Eu nu iau sensul acestui dar în negativ și îl iau în pozitiv. Și o să vă aduc atâtea argumente câte pot din Sfânta Scriptură că Dumnezeu schimbă lucrurile și la vârsta mea îi spuneam la Onisim și la fratele Covaci că astăzi împlinesc 72 de ani și o lună. Cifra 17 e cifra mea. Și la mașină am pus asta și cuvântul Domnului din versetul 17 din Psalmul 102. Îl iau tot pe 17 în brață și uitați-vă, El, băi, ia aminte la rugăciunea nevoiașului și nu îi nesocotește rugăciunea. David, pe lângă durerile acestea, a avut și durerea aceea căderii în păcat cu Batșeba. Și a venit prorocul la el și a spus și el singur și-a rostit verdictul, să moară.
și 4.000 să dea în loc. Tu ești ăla. Tu ești ăla. Gândiți-vă ce a simțit omul acela și a rostit sentința. Eu mi-am cerut să mor. S-a pocăit înaintea lui Dumnezeu și a ridicat o parte din pedeapsă, dar 4.000 a trebuit să dea. Înțelegeți? Durerea aceea nu i-a fost bucuria firească, pe cât i-a fost marea durere sufletească și urmările ei. De aceea aveți grijă, dragii mei, să ne purtăm cu înțelepciune și cu sfințenie în timpul privilegiei noastre. Iubiților, gândiți-vă ce au simțit sfinții ucenici ai Domnului. Băi, plăcut și acum fugim când auzim că e câte un om prin care lucrează Dumnezeu, ne ducem până... Păi eu am fost unul din ăștia. Să-i văd, să-i ascult, să văd. Te duci. Și acum, dragii mei, vezi lucrurile astea. Îți place. Dumnezeu însă poate lucra cum vrea El. Slăvit să fie Domnul. Și atunci Mântuitorul le zice, băi, toată ziua cu El. Învie pe ăla, învie pe ăla, vindecă pe ăla, înmulțește pâine, păi, tot sta cu El. Dar într-o zi le zice, voi pleca. Păi, cui ne lași? Întristarea v-a umplut inima. Doborâți de întristare. Și acum, hai să le luăm pe rând așa. Când e vorba de regele David, ce a simțit regele David când Absalom s-a luptat și împotriva lui să ia scaunul de împărăție? Copilul tău. Și după aceea a simțit când a murit, în halul în care a murit Absalom. Rugăciunea unui om doborât de întristare. Rugăciunea ucenicilor. Eu mi-am notat aici și aș vrea să le iau pe rând. O să ajung și la întristarea asta sufletească. Tu să te pregătești să-mi pui pe rând, pe ecran, Ioan, capitolul 16, versetul 20, 22 și 33. Le luăm pe rând. Ioan 12 cu 20. Adevărat, adevărat vă spun că voi veți plânge și voi veți stângui și lumea se va bucura că la David n-a fost numai că era atât de amărât, dar vrăjmașii râdeau, jubilau de bucurie. Lumea se va bucura, vă veți întrista. Fiți atenți. Dar întristarea voastră se va preface în bucurie. Este acel dar care schimbă sensul. Mergem la versetul 22. Tot așa și voi acum sunteți plini de întristare, dar eu vă voi vedea iarăși, inima vi se va bucura și nimeni nu va răpi bucuria voastră. Dar eu vă voi vedea. El vede tot. Și schimbă întristarea în bucurie. Voi, tineri, aveți o astfel de cântare. Hai să citim pentru toți versetul 33. Ioan 16, 33. V-am spus aceste lucruri ca să aveți pace în mine. În lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți că eu am biruit lumea. Măriți să fie Domnul. Dragilor, întristaților, cuvintele care le-am citat, nu le-am spus eu. Le-a spus El. Și vi le spune El. Nu știu pe unde sunteți azi și cum ascultați, dar țineți cont că cuvântul e dumnezeiesc. Și nu te va lipsi pe tine de aceste haruri dumnezeiești. Și vei avea parte, că nu se întâmplă mâine, că nu poi mâine, dar El are în vedere viața ta și după întristarea hotărât să-ți vină și bucuria. Lăudat să fie Domnul. Asta când e vorba de un întristat. Dar hai să mă întorc un pic la un biet amărât. Vai de el, tânăr,
nu gândește prea mult. Tată, să-mi dai partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns tot și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea ducând o viață destrăbălată. Când a terminat totul, s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării acelea care l-a trimis pe ogoarele sale să-i păzească porcii. Uitați-vă unde a ajuns. Mai are ăsta vreo șansă? Mult ar fi dorit să se sature cu roșcovelele pe care le mâncau porcii, dar nu îi le da nimeni. Versetul 17 al meu. Și a venit în fire și a zis: mă duc la tatăl meu. Slăvit să fie Domnul. Și îi voi zice: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău, fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Fiți atenți! Și-a formulat poezia. Și cred că a mers să nu uite un cuvânt. Repetând, cuvânt după cuvânt: Tată, am păcătuit împotriva cerului, împotriva ta, nu mai sunt vrednic așa. A ajuns la poarta cetății. După legea lui Israel, bătrânii trebuiau să rostească o sentință împotriva lui, de condamnare gravă. Da, a venit tatăl în calea lui. Și acum hai să vedeți pe acel dar amărât și de condamnat și de alungat și de scuipat, nimeni mai vrednic ca el. Dar caută versetul care zice: dar tatăl a zis robilor săi. Mergem mai departe un pic. Scrie acolo. Asta-i. Păi nu știu pe unde ai ajuns. Nu știu la ce porci ești acum. Nu știu în ce gunoaie te terfelești. Dar Tatăl nu face ce zic bătrânii. Nu face ce zice fratele el mare. Tatăl! Aduceți repede haina. Îmbrăcați-l. Puneți-i în el în deget și încălțăminte în picioare. Și vițelul cel îngrășați așa. Dar lasă versetul ăsta. Dar Tatăl. Am citit în cuvântul Domnului pentru astăzi, dacă nu greșesc, eu nu mi-am dat seama până acum, dar făcând legătura cu Vechiul Testament, când Haman a vrut să-l convingă pe Ahasveros să nimicească evreii, Haman i-a dat inelul, ștampila, autoritatea. Scrie cum vrei și ștampilează. Măi, la un vagabond, la un nenorocit care te-a făcut de rușine, la unul pe care nu mai dă nimeni 2 bani, îi dă inelul. Păi, numărul de cont din bancă, afacerea, o conduci tu, îți aparține, semnezi în numele meu, îi dă inelul. La un astfel de om, de câte ori a făcut Dumnezeu așa ceva? Și cu câți n-a făcut Domnul așa ceva? Din lada de gunoi, din tomberon, i-a scos și i-a pus în fruntea poporului său. Și nu-s puțini la număr. Marii predicatori ai lumii, așa i-a scos Tatăl. Tatăl a zis: dați-i inelul, mă. Păi ăsta, lasă-l că a schimbat Dumnezeu inima lui. Și nimeni nu o să înțeleagă mai bine ca el pe toți cei care trec pe aici. Pe sărac nu-l înțelege nimeni mai mult ca cel care a trecut prin sărăcie. Pe bolnav nu-l înțelege nimeni mai bine decât cel care a trecut prin boală. Și alții la fel. Pe păcătoși, eu am văzut darul și ieri mă uitam la cineva care l-a dat Dumnezeu celor care i-a scos din noroi. Mă, așa dar au de la Dumnezeu să-i convingă pe oameni de mântuire. Fiindcă El a trecut pe acolo. Așa le-a dat Dumnezeu. Dar nu numai. E vorba de întristare.
dar întristarea voastră să preface în bucurie. E vorba de păcat, dar Tatăl a zis: aduceți repede. Păi nu, repede aduceți. Să schimbă totul. În momentul în care și-a venit în fire, Dumnezeu a coborât în inima lui. Lăudat să fie Domnul. Dragilor, merg mai departe să vă spun că e vorba de boală. Citeam într-o carte, eu am citit, și cred că fratele Hozan a amintit în cărțile sale, le-am citit în revistă. Pe vremea aia când Dumnezeu lucra prin oameni grozavi, avea oameni cu haruri și cu daruri undeva lângă Rădăuț. Nu țin minte localitatea. Biserica era în curte, la un frate, și casa era în față. 3 oameni trimiși de Dumnezeu s-au dus, era slujbă, ca acum nimeni nu era afară, toți ascultau, și au intrat prima dată în casă. În casa păstorului. Nevasta zăcea grav bolnavă de cancer pe ultima sută. Dar ei trimiși de Dumnezeu. Zice: soră, cum e? Doctorii m-au mai dat 3 luni de trăit. Atât. Și zice cel care conducea grupul: dar Dumnezeu ce a zis? Exact asta. Apoi Dumnezeu poate orice. Și s-au rugat și acolo pe pat Domnul s-a coborât cu harul lui vindecător și a vindecat-o. S-au dus în biserică și în biserică era unul dus de mână, de 10 ani nu mai vedea nimic, de nepoțica lui. Ei erau trimiși pentru el. Nu știau cei din biserică ce s-a întâmplat în casă. Și zic: băi, cum e? Câți ani ai? 10-12 ani de când nu vezi. Voi credeți că Dumnezeu poate să o vindece? Nu vă supărați dacă cei care nu credeți ieșiți afară, să-l vindece. Și zice, vreo 80 erau și a rămas cel de la Învon, mai unul, el bolnavul și noi 3. O să așteptați afară. S-au rugat vreo 50 de minute. Nu mare lucru s-a întâmplat, dar zice: ce vă zăresc? Ne mai rugăm. Și zice bolnav: văd. Și zice: cum aveți? Ce haină am? Ce culoare? Lucrurile acestea sunt mărturisite de om care trăiește. Citiți și vedeți. Și s-au întâmplat în timpul slujirii sale. Băi, dragilor, cu boala, doctorii dau diagnosticul. Dar Dumnezeu poate să schimbe tot. Și când s-a rugat, păstorul vostru s-a rugat: Doamne, suntem în loc unde Tu ai lucrat cu minuni. Ai vindecat, ai eliberat. Dragilor, suntem în locul și suntem în casa celui care lucrează cu minuni. L-am adus la ucenicii tăi și ucenicii tăi n-au putut să-i facă nimic. Dar adu-l la mine. Și Domnul l-a luat de mână și l-a eliberat. Dragilor, există un dar pe care noi vrem să-l abandonăm, dar în dimineața aceasta îl aduc în actualitate. Ce zice firea ta? Ce zic vecinii tăi? Ce zice păstorul tău? Ce zice adunarea ta? Nu uitați că deasupra de toate e Dumnezeu. Deasupra de toate e Domnul Iisus Hristos, darul făcut lumii, și El poate schimba întristarea în bucurie. Haideți să ne uităm un pic la cuvântul lui Dumnezeu din Isaia 61. Citim 1, 2 și 3. Isaia 61. Da? Duhul Domnului Dumnezeu este peste mine, că Cel m-a uns să aduc vești bune celor nenorociți. El m-a trimis să vindec pe cei cu inima zdrobită,
să vesteți robilor slobozenia și prinșilor de război izbăvirea. Să vesteți un an de îndurare al Domnului și o zi de răzbunare a Dumnezeului nostru, să mângâi pe toți cei întristați, să dau celor întristați din Sion, să le dau o cunună împărătească în loc de cenușă, un undelem de bucurie în locul plânsului, o haină de laudă în locul unui duh mâhnit, ca să fie numiți terebinți ai neprihănirii, un sad al Domnului, ca să slujească spre slava Lui. Păi ăsta-i Domnul. Mărit să fie El. Amin. Și acum, poate e vorba de cineva atacat de duhuri necurate. Se întâmplă des. Ne sună mulți. Nu uitați. Domnul Iisus Hristos s-a arătat, zi greșit, 1 Ioan 3:8, să nimicească lucrurile diavolului. Și le poate nimici. Mărit să fie El. Acum eu mă apropii de al treilea și ultimul gând, că v-am spus doborât, la versetul 12. Dar El poate schimba tot. Dar ce scop a avut Dumnezeu cu mine? Cu lucrarea aceasta. Și versetul 21 pune și pe 22 îl citim. Pentru ca. El are un scop. Pentru ca ei să vestească în Sion numele Domnului și laudele Lui în Ierusalim. Când se vor strânge toate popoarele și toate împărățiile ca să slujească Domnului. Dar înainte de asta, uite ce dar are Dumnezeu. Acum știm toți că ne uităm la ce se întâmplă în Gaza. Pune versetul 19 și 20. Da, tot din Psalmul 102. El privește din înălțimea sfințeniei Lui. Domnul privește din cer pe pământ, ca să audă gemetele prinșilor de război și să izbăvească pe cei ce sunt pe moarte. Asta face El. După ce spune nenorocit, dar El poate să izbăvească pe cei ce sunt pe moarte. Păi de ce? Pentru ca ei să vestească în Sion numele Domnului și laudele Lui în Ierusalim. Hai să citim cuvântul Domnului așa. Ne-am notat eu aici 1 Corinteni. 1 Corinteni, poate versetele 3, 4 și 5. Să vedeți de ce face Domnul așa cu noi. Ce scop a avut Dumnezeu? Pentru ca. Da. 1 Corinteni, capitolul 1, versetele 3, 4, 5. Mergem mai departe. Mulțumesc Dumnezeului meu totdeauna cu prin harul Lui care așa a fost dat. Zi mai departe. 2 Corinteni. Cer scuze. 2 Corinteni 1 cu 3, 4 și 5. Asta așa ca să vedeți de ce Domnul s-a purtat așa cu noi. Pentru ca cu mângâierea care noi suntem mângâiați, ne mângâie în toate necazurile noastre, ca prin mângâierea cu care noi înșine suntem mângâiați de Dumnezeu, să putem mângâia pe cei ce se află în vreun necaz. Nu are un scop. Pământul ăsta. Păi dacă tu ai fost bolnav, păi dacă tu ai trecut pe acolo, băi, ești dator la rândul tău să-L reprezinți pe Domnul Iisus Hristos. Și să-i mângâi pe cei care se află în vreun necaz. Când mi s-a întâmplat mie ce mi s-a întâmplat, eu acum vă spun, dar am luat hotărârea în fața Domnului, dacă mai trece cineva pe unde trec eu, până la marginile pământului, dacă pot, mă duc să-i mângâi și să-i încurajez. Așa am hotărât. N-am spus-o, dar am spus-o Domnului. Și Domnul i-a tot trimis și îi mai tot trimite. Telefoane după telefoane, necazuri după necazuri, rugăciuni după rugăciuni pentru oameni. Și nu o fac așa
de fațadă. Din inima mea înțeleg durerea prin care îmi trec oamenii și mulți dintre ei sunt mângâiați în felul acesta. Dragilor, pentru aceasta, zice sora Sabina Wurbrand, era într-o zi acasă, venise de la închisoare și vine un securist din ăsta așa, deghizat și zice: Doamna Sabina, am fost în celulă cu bărbatul dumneatale mult timp și am venit să vă spun să nu-l mai așteptați, că în fața mea și în mâinile mele a murit. Nu-l mai așteptați. Măi, dar pe sfinți nu-i poți minți, mă. Și Sabina se roagă după plecarea lui și Biblia lor evreiască are o pagină scrisă și una albă, să-ți notezi. Și deschide la Psalmul 102. El privește din înălțimea sfințeniei lui ca să audă gemetele prinșilor de război și să izbăvească pe cei ce sunt pe moarte. Și scrie acolo pe pagina albă: nu cred ce mi-a spus omul acesta, cred ce mi-a spus Domnul. Că Richard trăiește și că va veni acasă. Da? Și a spus, după vreo 2 ani a venit Richard, primul lucru care l-am făcut, l-am luat de mână și l-am dus la Biblie. Și i-am spus. Și acum zice, băi, dacă s-a împlinit asta, trebuie să împlinească tot. Pentru ca ei să vestească, să laude numele Domnului în Sion și numele Lui în Ierusalim. Zice, prima cerere care a venit a fost să mergem la Ierusalim să predice. S-a mers în Ierusalim, că erau evrei. Și zic eu către Richard, mă, dar Sion? Sionul, un munte pustiu acolo. Zice, nu plecasem din Ierusalim până a venit invitație să mergem în Elveția. Este un oraș acolo, destul de mare, Sion. Și ne-am dus în Sion. Deci literal s-a împlinit. Păi de ce te-a trecut Dumnezeu pe unde te-a trecut? Pentru că are un scop cu tine. Ai înțeles? Pentru ca ei să vestească în Sion numele Domnului și laudele Lui în Ierusalim. De ce te-a trecut Domnul? Dar înainte de asta, zice fratele Richard, aruncă pe unul de la spate în celulă lângă mine. A fost un om serios. Și așa în șoaptă, cine ești, cum te cheamă? Domnul Richard, eu vin de la canal, de la Poarta Albă. Păi Sabina e închisă la Poarta Albă, în închisoare. Și ăsta când a auzit s-a prăbușit. Doamne, nu-i destul că plătesc eu. Dar ce știi despre copil? Copilul a rămas prin București. Tata în închisoare, mama în închisoare și 3 zile. N-am mâncat nimic, n-am dormit niciun minut și n-am vorbit cu nimeni nimic. După 3 zile când ne-a scos la plimbare în curtea închisorii, era un preot ortodox cu o barbă frumoasă, m-a văzut și a venit la mine și m-a luat de bărbie. Uită-te în ochii mei, nu pot. Ce s-a întâmplat cu tine? Nu pot. Richard, ridică-ți privirea și spune ce-i cu tine. Și atunci așa, printre zi. Și nevasta e închisă, copilul nu știm nimic de el prin București, nu știm. Richard, uite-te aici. 2 băieți studenți mi-au omorât comuniștii în fața mea. Pe ginerele meu inginer, la fel l-au omorât. De soție nu știu nimic, nu am auzit că a murit. Tu te vei duce acasă. Te vei întâlni cu Sabina și cu Mihai. Eu, dacă mă duc acasă, nu mai am pe nimeni. Și omul ăla putea să-l încurajeze pe Richard. Dragilor, nu știu de ce trece Dumnezeu pe oameni așa și pe unde îi trece. Pentru ca ei să mângâie pe cei care se află în vreun necaz, după cum Duhul Sfânt i-a mângâiat pe ei. Scumpilor, acesta este cuvântul lui Dumnezeu și poate că nu la toți le-a căzut tocmai bine, dar sunt sigur că va ajunge și acolo unde va veni ca o rouă pe iarbă și ca o mângâiere a Duhului Sfânt peste sufletele lor. Domnul știe de ce ai trecut pe acolo. El cunoaște foarte bine și de ce te trece, ca să te facă vrednic în lucrarea Lui.
Poate unii mai au de suferit, dar întotdeauna Domnul nu îi va părăsi. Sunt unelte în mâinile Domnului. Binecuvântat să fie Domnul și El să se îndure de toți aceia. Mă rog Domnului pentru ei, pentru mame necăjite, pentru divorțuri în familie, pentru copii căzuți, pentru fii risipitori și le spun tuturora, dar luați de sărbătoare, duminica viitoare va fi ajunul, când vor cânta tinerii colinde. Nu uitați, cel mai mare dar făcut nouă este Domnul Iisus Hristos, care a venit și când a plecat a zis așa, dar nu vă las singuri, eu vă trimit un alt mângâietor care să fie cu voi în viață. Ridicați privirea spre ceruri și eu când am probleme, când plec de acasă mă reazim de zid și când mă întorc înapoi noaptea cât o fi, acolo la colțul casei, acolo mai pot, m-am rugat pe dealul. Îi mulțumesc lui Dumnezeu și zic, Doamne, Tată, am doi mijlocitori la Tine, pe Iisus Hristos, Domnul, și pe Duhul Sfânt, care mijlocește cu suspine negrăite, cu strigătul inimii mele și cu mijlocirea lor, primește-mă înaintea Ta. Să vă binecuvinteze Domnul pe voi, pe toți, și aceia care trec prin necazuri, să se mângâie cu cuvântul Domnului și să se bucure în nădejdea că Dumnezeu va lucra. Binecuvântat să fie El în veci. Amin. Slăvit să fie Domnul.